Fetelor de Cocos. Astăzi facem un episod, dar nu mă cheamă ca Cocolix. Mă cheamă Mihaela Severel. Numai că azi facem un episod cu Minecraft. Prima mapă. Ne-am descărcat astăzi o mapă, dar dacă nu ne merge, asta e. Să știți. Nu mă... Dar să dați like și să vă abonați și să dați multe like-uri. De eu? Da. Faci și tu episod? Da. Și nu am cont. Ei frate noștri și nu se joacă pe tabletă. Și am crezut că are cont și da, dar n-am știut, să știți, noștrilor de Cocos. Nu merge? Ce vrei să te faci Cocolix? Nu. Ce minți, Deule? Să știți, de eu vrea ăsta, cred că vrea ăsta, cum îi zice, cred că vede cum vorbesc ca Cocolix. Nu, asta. De ce? Ca și cum vrei să te faci Coco. Coca Cristina. Aha. Tot. Poate venim după câteva ore. Poate nu mai facem episodul, că nu ne merge. La revedere, pa, pa! Ce video asta?